Picasso avea o vorbă. Eu nu caut, găsesc. Așa că, iată. Picioarele scaunelor noastre vin în mai multe variante de culoare. Totul se poate personaliza după stilul tău. Indiferent dacă alegi între lemn sau metal, îți oferim o varietate de culori. Când vine vorba de mese, alegem lemn de calitate. Fiecare blat e finisat special pentru a-i scoate în evidență textura și a-i oferi protecție și durabilitate. Hai să vă arăt care e diferența dintre două nuanțe care par a fi la fel. În primul rând avem Rustical Oak. Este un blat de masă cu imperfecțiuni accentuate, mai multe noduri și caracter rustic autentic. Și mai avem Oak BC, care este un alt blat de masă netted și cu foarte puține noduri. Intră pe escaun.ro și personalizează-ți masa în culoarea dorită.